E la școală, copiii de la 13 ani, o să vezi la magazin, muncesc, privește culoarea. $30 pe oră. Da, deci la sfârșit de săptămână depinde câte ore are. Normal, fiecare ajunge la 1000-1100. Ce avem acolo? Un extraterestru? Vedem cât are? 25 de kilograme. Și 65 de grame. Uniunea Europeană nu face cu noi business, știi că li frică. Priviți-l pe acesta, gigant. Guvernul zice, da, noi îți dăm împrumut pe 10-20 de ani fără dobândă. Ciocolată naturală. Păi, câteodată știi cum se zice, alții numai fraierii muncesc. În Australia, la ferma unui român, o fermă de milioane de euro, priviți ce am aici, un jackfruit. Prieteni, fiți atenți ce a pregătit Petre pentru noi. O masă bogată, marketul fermierului, văd că scrie acolo. Aveți o misiune foarte grea, va trebui să ne explicați fiecare fruct în parte. Și asta nu e nimic pentru că nu, multe au trecut sezonul. Înțelegi? Dacă veneai mai repede cu 2 luni, masa asta nu aveam loc ca să le putem să le punem pe toate varietățile. Ați văzut, l-am cântărit mai devreme, 25 de kilograme. Avem aici unul mai micuț. Cred că are peste 10 kg și acesta. Cu ce începem? Hai să începem cu jackfruit-ul. Ăsta se desface mai ușor. Deci nu-mi trebuie cuțit. Ați văzut multe video, ați văzut pe Magic Hands, cum zic ăștia. Cu mâinile. Cu mâinile. Deci așa trebuie să arate jackfruit-ul când este copt. O minunăție. Simți aroma, mirosul? Ce frumos miroase. Vă rog să rămâneți până la final și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Uite aici, aril perfect. În mijloc este semința. Sămânța, cum se zice la noi. Da. Te rog să încerci. O să încerc. Acum nu este pentru prima dată. Știți că eu sunt sincer, am mai mâncat de foarte multe ori. Știu, dar ăsta nu l-ai mâncat, varietatea asta. Da, la gust e diferit. Vezi? Cu ce poți să-l... E mai zemos acesta. Juicy, cum se zice. Este pentru vară, știi, ca să-ți dea putere, să te suculent. E cărnos, așa. Da, îți dă energie, tot ce vrei tu. Deci e un fruct Cred că, foarte Doamne bun. ferește. E foarte bun și pentru diabetici. Îți reglează zahărul. Asta voiam să întreb. Deci mănânci un fruct dulce și îți reglează zahărul. Nu-i mango. Mango e cel mai periculos pentru diabetici. Ăsta e numărul 1. De unde provine fructul ăsta? Provine din India. În India, majoritatea populației, adică nu majoritatea, un mare procent sunt bolnavi de diabet. Cu toate că sunt vegetariani. Și ceva de neînțeles, nu înțeleg de ce. Prea mult zahăr. Și îi taie, acum taie jackfruit-ul și plantează arborile de cauciuc. Deci nu interesează sănătatea viitoare, banii. De fapt, cine a fost în India știe ce e acolo. Am fost odată și nu mai aduc că trăiesc. Ce avem lângă jackfruit? Îl vezi? Ăsta nu-i jackfruit. Seamănă, este mult Seamănă mai mic. perfect. De fapt, hai să luăm pe ăsta că e deasupra. Deci seamănă perfect, uite. Și la coajă ca cel, dar nu-i jackfruit. Ce e ăsta? Ăsta e cempădac. Îi neam cu el, e verișor primar cu el, dar e total diferit. În interior este asemănător sau... Se aseamănă în interior cu el, exact la fel, dar testul și tot. Și locația unde el crește. Ăsta nu provine din India, ăsta provine din Borneo, din junglă. Ăsta trebuie climă ecuatorială. Și în Australia, mai în sud, n-ai nicio șansă. Încearcă să-l crești, nici dacă, probabil dacă o să ai seră. Și ăsta poți să-l desfaci cu mâna, am uitat, vezi? Să nu mai folosesc cuțitul, privește culoarea. Vezi? E puțin cam portocaliu. Și e semn bun pentru că majoritatea oamenilor preferă, uite, te rog să încerci. Seamănă puțin cu durianul sau ceva de genul. Să-l mănânc cu... Da. Dacă tot ai vorbit de durian, ăsta este durian cempădac. Deci sunt mai multe. Mai multe tipuri, da. Mai multe tipuri. Ăsta e foarte rar să găsești aici în Australia. Îl cultivă câți oameni pe aici, pe acolo, dar nu... Ai văzut, te-am dus dincolo unde cultivi eu industrial. Deci cum arată când îl desfaci, dar arilurile sunt mai mari. Vezi? Exact, da. Vezi? Și la jackfruit cum arată, sunt diferit. Te rog să încerci unul de ăsta să vezi că da, e diferit. Ăsta e puncte portocalii galben. Observi? Da. Deci durian cempădac. Are câteva pete. Da. Și ăsta, dacă mergi în Malaysia, în Borneo, foarte greu îl găsești. Dacă ai un ghid bun care să ducă în pădurile tropicale unde crește el nativ, atunci o să ai acasă să-l mănânci. Maimuțele îl preferă. Și în Singapore și în Penang, dacă mergi, maimuțele pe stradă, unde vezi un cempădac, toate sunt la furat. Da, e o combinație și la gust între jackfruit și Eu durian. prefer asta. Doilea fruct preferat după durian pentru mine e ăsta. La fel, foarte multe proprietăți. Extraordinar ce proprietăți are. Am avut jackfruit-ul, cempădacul. Ne băgăm aici la preferatele mele. regina fructelor, mangostinul. Este. Deci și mangostinul durează foarte mult să crești, până crește pomul. Deci durează ani grei, ani de zile.
altceva la mangostin. Vezi ceva aici cum arată? Ca o floare. Exact. Atâtea câte segmente are, atâtea are înăuntru. Deci te uiți, când mergi la piață în Asia, Am înțeles, nu am știut chestia te uiți la piață, vezi, ăsta e diferit. Ăsta e tipul de Borneo. Vezi cum arată? Da. E mai ascuțit. Ăsta e Borneo, ăsta e cel normal. Unde mergeți, fiecare care călătoriți, luați fructul, vă uitați la el și atunci știți cât segmente are. Dacă nu arată prea serios aici, nu-l cumpărați, pentru că nu are un semec, două și nu merită. Deci cum arată ăsta normal? Da. Vezi? Și acum îți desfac și ăsta de tip Borneo. Vezi cum arată carnea la el? Exact. Sunt E mai diferite. roșiatică, ăsta e mai roșu. spre portocaliu. Vezi diferența? Și gustul e diferit? Sau doar... E mai mult aromat. E Altă aromă, schimbă testul. Gustă să vezi. De-aia zic că mulți zice, am mâncat mangostin. Ce mangostin ai mâncat, mă? Trebuie să știi ce am mâncat. Că mulți mănâncă, dar nu știu ce. Sau Da. mulți văd, puțin pricep. Păi cum sunt și eu, nu sunt un mare cunoscător. Ia să vedem. Chiar te rog să încerc și asta acum. Mie îmi plac, sunt printre preferatele mele. Vezi? Și câte segmente foarte sănătos. Da. Acum te rog să încerci Borneo Type. Deci ăsta e mai puțin acrișor. Deci, uite, tot ăla normal. Asta dăm la... Doamna Andreea, vă rog frumos și dumneavoastră, nu vă sfiți, gustați din preparatele noastre. De junglă. Andreea fuge de cameră. Acum nu mai e încotro. De data asta am prins-o la colț. Este foarte, foarte bun. Foarte zemos, foarte dulce și e preferatul meu. Da. Și proaspăt cules. Hai să mai vă arăt o șmecherie, un secret. După ce v-ați uitat aici câte segmente are când îl cumpărați, îl întoarceți și coaja trebuie să arate că arată proaspăt, cum a fost cules. Dacă aici la terminal la coaja arată maro, negru, închis sau coaja e uscată, nu-l cumpărați, pentru că e vechi și e tare ca betonul. Eu am văzut la Carrefour înțeles. și în Tahiti era plin de ele, dar nu puteai să le mănânci, îți spărgeai capul cu ele. Și la Carrefour în România am încercat să cumpăr și nu, nicio șansă. Deci sunt vechi. Și care sunt vechi nu le poți, știi? Uite, vezi că ăsta e fresh, Da, frumos, imediat se desface. Juicy, voilà. o minunăție de fruct. Ce proprietăți are? Nu ne-a spus. Mangostinul are vitamine, vitamina C, toate vitaminele, deci ca Foarte multe majoritatea vitamine. fructelor are și ea ceva special. Din coajă, ce se face în Filipine? Deci numai din coajă și băștinașii din Malaysia. Îl face ca un fel de antiseptic. Ai văzut că ei au tot felul de buboaie pe ei, de la cum se taie, se infectează. Da. Ceai din coajă. Să fac multe sucuri, o să le găsești în Asia, o să vezi mangostin juice. Da, am văzut. Dar nu e din fructul din interior. E din coajă. E din coajă. Ok. Și are și proprietăți anticancer. Plus toate Anticancerigene, vitaminele da. și tot ce e. În fapt, toate fructele sunt bune, toate sunt sănătoase. Nu există un fruct care să nu fie bun. Hai să luăm la asta. Deci plecăm din Borneo peste ocean în Amazon. Am ajuns în Amazon. În Amazon. Deci, Rolinia. Rolinia, de-aia am și pus pe masă, să nu-l confundăm cu cerimoia. Seamănă, dar sunt diferite. Aceeași familie, îs frați, dar nu-s gemeni. Știi cum se zice? Da. De aceea, îs verișori. Deci arată diferit. Ăsta îl cultivă și prin Spania, am văzut. Ăsta se cultivă intens aici la noi, eu nu-l cultiv. Am câțiva pomi acolo, toate culorile roșii. Rolinia ai filmat și tu, am mai multe varietăți în tot locul, dar nu vreau să-l cultiv pentru comercial. Local, pentru piață și pentru mine mai mult. Deci cum arată înăuntru? Deci fructul ăsta are mai multe proprietăți ca durianul. Chiar dacă durianul este Ca considerat regele durianul e fructelor. considerat. Ăsta conține mai mult. Deci ăsta lovește unde trebuie să te lovească, până în nucleu. Îți dă energie, îți dă tot ce vrei tu, sănătate. Și nu e chiar așa dulce, știi, ca cerimoia. Ca să zici că e prea dulce, mănânci unul și diabeticii. E foarte, foarte bun pentru el. Îmi pare rău că dacă aș putea să export în Europa, aș cultiva mult și aș trimite în toată România, dar Uniunea Europeană nu face cu noi business, știi, că le frică. Odată ce a scăpat marketul Australia, intră acolo, s-a terminat cu fermele lor. În cauza calității și sistemului de ferme ce aici. Da. Aici nu-ți dă, ca în Europa, îți dă ajutoare ca să-ți faci tu ferma. Aici, priată, trebuie să-ți o faci, să dovedești că chiar faci ceea ce faci și după aia primești. Dar Mai întâi investești, tu investești, muncești, dovedești că ești un om corect de treabă. dovedești că business-ul tău e anume făcut pentru farming,
atunci poți să claim, dacă sunt întâmplate nenorociri, te ajută. Cum au fost acum ploile alea mari, mie îmi dă un grant ca să-mi repar toate drumurile, pod ce am și toate alte șmecherii, garduri, tot ce-a distrus apele. Am înțeles. Sau dacă sunt cicloane, te ajută. Poți să Mai întâi trebuie să demonstrezi, după care... Să demonstrezi că ești în business și chiar faci ceva. Aici nu merge că îl cunosc Pe X, pe Y, da. de sus și îmi dă fonduri europene să-mi fac vreo 10 silozuri și eu habar nu am de agricultură. Înțelegi? Aici nu merge treaba asta. Trebuie să fii fermier în adevăratul sens al cuvântului. Adică... Și dacă eu sunt fermier și băiatul meu vrea să meargă mai departe și vrea să continue, vrea să-și cumpere o fermă și nu are bani, face aplicație la guvern, guvernul zice, da, tu ești băiat de fermier, vrei să mergi mai departe, să duci tradiția, câți bani vrei? Vrei 10 milioane să-ți develop o fermă nouă, noi îți dăm împrumut pe 10-20 de ani, fără dobândă. Fără dobândă. Fără dobândă. Foarte important. Fără dobândă. Fără dobândă până în perioada când a zis, deci am făcut cu tine contractul pentru 10-15 ani, că primesc banii să fac treaba. După 15 ani, dacă n-ai plătit, atunci îți pune o dobândă minoră. Deci asta te rog frumos să încerci și tu, fructul care îți dă o energie ce n-ai mai văzut. Mie îmi place, l-am încercat ceva mai devreme. O luăm de la colțul ăsta. Deci avem pomelo. Pomelo avem două tipuri care le plantez aici. Ăsta e un pomelo pink. Da. Ca o pară. Da, tip pară. Ăsta e micuț, că l-am luat de jos în viteză numai pentru filmări. Foarte sănătos, vitamină în el la greu. E foarte bun pentru fiere și ficat. Doamna Andreea, vă rog frumos și dumneavoastră să gustați din preparatele noastre și produsele noastre românești din junglă. Românești din junglă. Vezi cât e de zemos? Mamă mia, câzea mare. Și nu este atât de amar. Ăsta e crescut de români, mă. Aia de la shop e crescut de Diferență chinezi. de la cer la pământ față de ce... În Europa importă din majoritatea din China. Chinezii n-au un standard de agricultură, deci pe ei nu interesează că pune 20 de kilograme de insecticide la un pom. Ei numai să facă bani. Toți care merg în China, vai ce frumos e, mergeți la țară să vedeți ce e acolo, ce se întâmplă. Nu orașele, ok, Shanghai, alea sunt extraordinare ce-au făcut. Dar să mergeți la țară să vedeți ce e acolo. Viața reală, cum îi spun eu. Uite aici ăsta alb de culoare. Priviți cum arată. Și când vezi culoarea așa, ai impresia, asta e gust de lămâie de așa. Hai să vezi. La pare acru. Pare acru, nu? Pare că nu-l vezi la prima vedere. Te rog, domnișoara, doamna, te rog să poftești aici lângă guru. Dacă ai văzut gurul ăla din India. Ce zici de asta? Aibă gustul ăsta. Nu te așteptai? Strange, așa-i? Da, nu mă așteptam. Mă așteptam să fie foarte acru. Nu e acru deloc. de Nu e amar, cărnos. Nu e amar, da. Da, și e mai puțin zemos față de celălalt. Roz. Da, pink, roz, eu zic roșu, poți să-i spui cum vrei. Hai să sărim la starfruit. Avem mai multe varietăți. Vezi, te uiți la ele, zici că sunt la fel, nu sunt la fel. Ăsta normal se folosește mai mult la salate. Ăsta e pentru gourmet, pentru... Sincer, eu în momentul în care le-am văzut pe masă am zis că e același. Identice, da. nu e la fel. Ăsta, când ai fost în Sri Lanka, probabil l-ai văzut peste tot. Am văzut. Ăsta, ei le place foarte mult. Ăsta e mai dulce ca cel de salată. De ce zice starfruit, nu? Când îl tai, arată ca o stea. Deci când se taie în salată, în cocktailuri, îl taie frumos o formă de stea. Dacă mergi în Singapore sus la Marina Bay, înțelegi, îl taie, ți-l pune pe pahar. Bei cocktailul, dar trebuie să știi să bei cocktailul ăla. Nu degeaba ai tu Versace dacă nu știi să stai la masă. Exact. Vezi cum îți eu, Versace. Ce gust are? Nu știi, nu? Deci de salată, cocktailuri, știi? Ți se pare că are gust de gutuie? Un pic, da. Serios, uite, tu ai ghicit, da, spre gutuie. Bine, nu le asemănăm cu toate fructele cu care am crescut acolo, în România, știi? Am fost mai obișnuit. Dar tu știi că crește gutuie și în Australia? Și aici? Păi, ai văzut cât e de mare Australia, tu ai venit de la frig de acolo, în Melbourne, Victoria, partea aia, Sud-Australia, poți să crești gutuie. Aici nu cresc pentru că e climă tropicală. Te rog să încerci ăsta e celălalt care l-ați găsit voi în Sri Lanka. Ce are? Acru. E acru? Trebuia să fie chiar invers. Mi-a făcut gura pungă. Ce bine, e plin de vitamina C. Deci la ce nu recomandat fructul ăsta? Pentru ce nu recomandat? Acru și zemos. Cine au probleme, conține o substanță care e toxică sau nu recomandată pentru cei care au probleme cu rinichii.
Să nu mă luați wrong, eu nu sunt doctor. Numai am învățat despre fructele ce le cultiv, fiecare fruct ce e în el, cât e de bun pentru consum, Exact. pentru oameni. Eu nu sunt doctor, nu specialist, nu sunt nimic. Exact, nu dăm sfaturi medicale Nimeni. aici. Dacă nu... vă îmbolnăviți, mergeți la doctor, nu mă întrebați pe mine. Păi da. Înțelegeți? Eu vă spun fructele ce le cresc și ce au în ele. Și puteți și voi să Google, că tot așa o să găsiți. Uite ce frumos arată, ce culoare are. Deci star fruitul. Să nu uitați de el. Când o să-l vedeți pe cocktailuri în pahar, că mergeți în locații selecte. Dar nu găsești. În Dubai nu cred că o să găsești la Burj, acolo sus, unde se bea cocktailuri, știi? Acru. Acru și bun în același timp. Glumesc. Cacao. Cacao crește în zona asta. Aici o să cred că o să fie următoarea zonă care singurele plantații din Australia, dar o să ajungă, cred că, primele din lume. Deci se discută acum să planteze zeci de mii de hectare. Pentru că ai văzut ce se întâmplă în lume, situația nu e prea sigură ce se întâmplă în Africa, în zonele unde se cultivă și până acum i-au lăsat să facă ei un ban, știi? Că de acum nu, noi ne trebuie siguranță. Am înțeles. Deci avem nevoie de cacao, de tot ce vrei. Pentru că când o să ai tu bebeluși, cum poți să le oferi o ciocolată? Și asta e adevărat. Da? Că poate face ăia de la, știi, care fac în laborator carne artificială, să facă și ciocolată. Deci așa arată înăuntru, poți să guști în jurul seminței, deci mănânci în jurul seminței și după aia restul, semința îi simți, dulce, acrișor, după care poți să mănânci și semințele. Semințele de cacao, înainte să le fermentezi ca să produci ciocolata și astea, așa arată. Poți să le mănânci, pentru bărbați îți bune la prostată. La aia care nu fac mișcare și nu mănâncă sănătos, mai mâncați câte un cacao. Asta e limonada, care o avem acum în sezon. Dacă o stoarcem una într-un pahar, să vedem cât ieșe. Bine, trebuie să ai storcător, nu cu mâna. Da. Cu mâna așa, ca la țară. Încă mai este aici, da. Vedeți câtă zeamă. Tot e juice. Asta e pentru tine, că tu tot îți faci selfie cu orange juice. Limonadă naturală, 100%. Deci o să-ți dau să guști, să vezi gustul e de limonadă. Bio. Deci ai filmat și pe întrerând, ai văzut că țin albinele peste tot. La mine nu se folosește insecticide. Deci e proof. Trebuie să guști. Un fruct care e foarte, foarte sănătos. Exact ca un gălbănuș de ou, yellow sapote. Original, America Centrală, Mexic, îl găsiți peste tot pe acolo. Este un fruct foarte, foarte sănătos. Mâncăm ouă din copac. În loc de Paști, nu, când vine Paștile, Și noi avem... gustul este de gălbănuș. Te rog, Andreea. Este... Îmi place. Nu am mai gustat nimic asemănător. Și asta avem în foarte multe tipuri, l-ai filmat, îți mai multe avem, toate. Da. Până și textura. Textura, Textura, tot. simți? Ou cu zahăr, gălbenuș de ou cu zahăr, dar plus. O bunătate. Noi zicem yummy in the tummy. Da. Mai aruncăm acolo ca să crească. Ăsta e long satul. Ai filmat și pomul și tot, uite cum sunt pămâini de la sep, de la mangostin. Vezi cum intră în piele? Pomii ați văzut în vlogul trecut. Dacă nu, o să vă las linkul în descriere, intrați acolo. Aici prezentăm doar... Masa de bine ai venit al lui Cosmin. Exact. Ca să vedeți că și noi suntem ospitaliere, românii ăștia din junglă. Eu v-am mai spus, românii de aici sunt extraordinari, Deci cum arată? fără să exagerez. Hai, lasă, nu mai ne lăuda acum, te rog. Nu e laudă. Glumesc. Deci și ăsta e original, am venit iar înapoi, partea asta, Borneo, Java, Filipine. Filipine, fructul preferat al filipinezelor, care și locuiesc și în Australia. Toate mă sună că vreau longsat, lansones și sunt mai multe, știi, categorii care și denumiri cum numesc ei. Pomul, l-ai văzut, durează peste 15 ani să producă fructe. Fructul e foarte, foarte scump. Are foarte multe proprietăți. Deci nu mai are rost să le descriu. Care vă interesează, denumirea Exact. Google. Ce bun e. Cum ți se pare? E dulce. Mamă, e bun. Ce avem aici? Avem graviola. Graviola Seosop, cum vreți să spuneți. Fructul care sparge tot internetul pentru proprietățile lor. Adică toată lumea zice că e anticancerigen, de 10.000 de ori mai tare ca chemoterapia și așa. Nu știu. N-am avut cancer, Doamne ferește, dar lumea așa zice că vindecă cancerul. Am avut mulți oameni care
Probabil alții l-au luat prea târziu și orice ai face să știi că pleci de aici. Poți să mănânci fructe de așa, să crezi în ele, că scap de cancer. Scap momentan, dar nu scap de tot. Deci, un fruct foarte bun, cum zice ei, pentru toate bolile, inclusiv cancerul. Și el ineam și cu Rolinia, și cu Cerimoia. Doar că și este cu... de dimensiune mai... Da, deci crește până la 7 kg, poate să crească și mai mare. Cum arată înăuntru, îl rup. Deci asta e graviola adevărată. Graviola, când o cumperi, trebuie să fie moale. Uite, vezi cum e asta. Da. Noi ce facem din el? Facem natural, Suc. facem un suc. Suc care e foarte, foarte sănătos. Super Vezi gros. cum arată? E un suc mai mult spre nectar. Te rog frumos să servești, Cosmin, pentru că nu o să servești niciunde în lume. Probabil în Sud America, în Columbia o să-l găsești, dar îl amestecă cu gheață și cu apă. Și îl se servește cu polonicul. Sau rece. Noi îl înghețăm, de multe ori facem Puțin mult. acrișor. Da, îl înghețăm și Ca un servim. lapte bătut. Foarte, foarte bun, aromat. Și cum se stoarce, văd că are și semințe, nu? Da. Deci avem un săculeț. frulezi sau- Da. Înainte am cumpărat o mașină din Italia care storceau roșii, știi? Și am modificat-o și făceam suc. O am și aia, dar prea mult ca să montez. Adică sunt și semințele aici sau fără? Nu, semințele, nu mănânci semințele, semințele sunt toxice. Am înțeles. Toxice după o anumită cantitate, Da. așa se zice, da? Îți bune dacă ai viermi, la limbrici. Știi cum Ajută, da. Când eram copii beam petrol cu zahăr. îți dădea bunicii, pentru că nu erau medicamente. Foarte, Te rog foarte să-l bun. umplu, bea-l, pentru că nu se mai bea așa ceva. Sănătate curată. Da, parcă zici că e lapte bătut. Lapte bătut, Acru. puțin acrișor, da. Dar și Dacă aromat e în vegetal. același timp. Da. Da, mai zice aici australenii și mai se spune și sour sop. Știi? Că e așa gros și puțin acrișor, să pun acru sau cum vrei tu să-i spui. Nu o să-l găsești în orașe niciunde, la oricine, orice unde te aduce. Poți să mergi la cine vrei tu. Eu înainte ce trimiteam era comenzi speciale, trimiteam cu avionul la Perth. Dar de când s-au schimbat legile, poate știți și în Australia, parcă Australia de vest e diferite legile de Queensland, de Victoria, Da, de toate. fiecare Deci, stat cu au legile lui. lui. Am observat, da. Și acum au întărit legile de biosecurity pentru că sunt probleme cu boli, cu disease-uri, cum ți-am arătat și înainte. Deci nu vreau insecte din Queensland să ajungă partea aia altă. Sau noi nu vrem să vină una de la ei la noi. Mai ales în zonele astea mari agricole, că se cultivă tot ce vrei tu. Da, au grijă, e închisă pe secțiuni. Aici avem un durian sălbatic, Durian sălbatic. durian dalit. înțeles. Deci ăsta chiar este sălbatic. Și dacă ajungi în Borneo, să ajungi să iei unul din ăsta pentru că e foarte scump. Deci o semință din asta, dacă o plantezi, semința din asta, ajunge câteva sute de dolari. Numai o sămânță, Și da. localii de acolo, dacă găsești, îl replantează pentru ei și replantează pădurile localii. Pentru că ai observat cei care vin din Indonezia, încearcă să distrugă tot, să planteze palmierul de zahăr, palmierul de ulei. Durienii, cei mai buni, regele fructelor. Te rog. Deci mie- aici mie avem îmi două place. varietăți, care sunt cele mai căutate în lume, de chinezi. Cum ți-am spus. În China se stă la coadă la iPhone-uri, când apar, Da. și când apar primii duriani din Malaysia. Deci o da chinezii de el că e un afrodisiac, are tot ce vrei în el. Și este adevărat, cu cât miroase mai urât, cu atât este mai bun sau mai... Păi, care Totul miroase urât și bun. Nu știi cum să zice, Da. depinde cum îți percepe ție creierul. Nu, e mai copt, e mai puțin copt Da, sau care mai are un miros mai un puternic. miros mai puternic, e mai copt. Dar vezi ăsta, dacă îl miroși, hai să face comparație. Miroase ăsta, miroși tu ceva? Miroase? Are vreun miros? Nu, asta nimic. Nimic, absolut Cel nimic. sălbatic nu miroase nimic. Nimic. Și ăsta e sălbatic, să nu luăm, dar ăsta e altă varietate. Privește și ăsta, și țepii. Da. Deci ăsta e numărul 1, la asta se spune varietatea Musang King. Ăsta, dacă o să-l vedeți peste tot, e foarte, foarte scump. Musang King. Ăsta la alt e tailandez. Montong. Montong, da. Ăsta îl găsiți în Thailanda. Dacă ai fost în Thailanda gustat, l-am- și care l-am mergi și încercat. care puteți să mâncați, Montongul. Ia să vedem Musang King-ul cum arată. Deci cum se desface. Vezi? Da, Ai băgat cuțitul să desfac elemente. Normal, dacă mergi în Asia, ia o mașinărie, știi, care imediat îl sparge la fața locului. Ce fel se simte mirosul. Deci simți? Da. Servește-te cu încredere din produsele noastre. Nu este pentru oricine, mie îmi place.
Andrei mai puțin. Sau spre deloc, mai puțin spre deloc. Eu sunt addict. Ca fumătorii la țigară. În fiecare zi. În fiecare dimineață, fiecare am dimineață. observat, dimineața Da, când mă trezesc, desfac unul, râd sezonul. Dacă nu am în sezon, O am bunătate. un congelator mare plin, am vreo 50-100 de bucăți acolo. Date până sus. Am mâncat și în Thailanda și în Malaysia. Acesta pare mai dulce. Asta e Musang King, asta e numărul 1 în lume. Montongo e puțin textura mai diferită. O bunătate, nu vă puteți imagina. Probabil mai târziu, când o să fie sezonul, când o să termin tot ce am de făcut, o să organizez tururi pentru români care chiar vrea cu adevărat să guste ceva. Ar fi extraordinar. V-am spus și Bine, în nu blog- acum, că mă bombardează, Da. toată lumea vrea să vină. Am o grămadă de lucruri, nu am timp pentru oricine, știi? Pentru Oricum, că aici se muncește, ai văzut și tu. Da, noi. da, păi muncă, trebuie muncă, toate se produc prin muncă. V-am spus și în vlogul trecut, o să vă las linkul în descriere, găsiți acolo și Și eu muncesc, îl contactați cu încredere. Eu nu sunt patron, înțelegi? Eu muncesc pentru mine. Nu vin aici să mă îmbrac și să dau ordine. Am observat în această parte a lumii, patronii sau proprietarii de afaceri lucrează cod la cod cu angajații. Da, nu pentru că, cum zic că e flămând și că are bani sau așa. Lucrez pentru ca să fie acolo, să fie calitatea ce vrei tu și lucrul să fie făcut cum vrei tu. Nu să crezi că ai, Doamne, îl împingi. Cum ți-am zis, nu? Ți-o muncit o săptămână, îi dai bani și îi spui mulțumesc frumos că m-ai ajutat, știi? Că el ți-a ajutat să faci treaba, da? Tu trebuie să fii sigur că el face ceea ce spui tu. Nu vii aici ca să faci ce vrei tu. Asta Înțelegi? se întâmplă când faci ceva cu pasiune, pui pasiune în... Exact. Deci eu nu muncesc, pentru că la mine asta e mai mult ceva, nu știu. Nu mă simt plăcere, obosit da, niciodată, da. e mai mult de pasiune, ceva, știi? Înțeleg. Ce vreau să fac. Ok, Gata, asta a mai rămas. Sâmburele. o luăm mai departe. Ce avem acolo? Un extraterestru? Asta e o lămâie, zice Buddha Hand. Lămâie. Buddha e lămâie. Normal ea crește mare, mare. Lămâia extraterestru, da. Da, deci cu cât e degetul mai lung și așa, deci poți să ajungă o lămâie din asta la câteva sute de dolari americani. Când Bucata. Bucata. American, nu australian. Da, da, da. Când sunt sărbătorile budiste. Avem una aici lângă Sydney care m-a rugat odată să le trimit pentru că ei se aprovizionau din o altă parte și nu au reușit. Dar copacul le face așa sau se întâmplă din când în când Nu, să copacul apară? așa le face. A, pe toate. Deci e lămâie, familia citrus, cum arată înăuntru, vedeți? Da, da, da. O poți folosi la prăjituri. Eu ce ceva cu ea, o bag în cameră, bag 2 la dormitor, purifică aerul. Am înțeles. Da. Purifică aerul, deci dacă e, să zic, ploaie afară, cum e umiditate mare, n-ai mucegaie, nu ai nimic. Deci purifică aerul și dormi mai bine sănătos. Și mai fac altceva, știi? Eu pot să folosești la prăjituri, să răzălește, pui în top. Da, da, da. Eu fac altceva cu ea. Privește. Ce avem acolo? Asta e miere de albine, locală de la mine de aici. Ați văzut în vlogul trecut stupii? Priviți culoarea, mere dulce de albină, originală, după rețeta, nu mai vă zic, de Daci, dar noi suntem români adevărați. Ia de aici și gustă, te rog. Are o consistență diferită, parcă ai mâncat o rădăcinoasă. Cu gust de lămâie, dulce. Deci asta e foarte... Nu e acră deloc, Nu. sau poate e de la miere. Foarte bună mierea. Aici O avem textură de morcov, mai bine zis. Și, vezi, avem și pe asta la altă. Asta nu s-o format degetele, vezi că asta, dar tot în aceeași, asta nu are așa mare valoare. Asta o iei și pui frumos lângă pat, sau dacă faci prăjituri, sau tai bucăți, eu le tai bucăți, am un borcan mare, cu miere de albină, cureți frumos și le bagi înăuntru. Am Și înțeles. faci detox la ficat. Deci și la fiere, la ăștia. Dacă ai avut o noapte grea afară la party, știi ce vreau să zic? Da, da, da. Și aici masa plină. Nici nu știu să-ți mai arăt. Da. Am ajuns înapoi, acum mergem iară peste ocean, plecăm iară în America de În Sud. America de Sud ne-am teleportat. America Centrală, acum mai bine zis, Mexico, zona aia, Maya și Inca, și îi spuneau fructul de ciocolată sau black sapote. Deci, ciocolata care crește în pom. Ciocolată naturală. Nu foarte dulce, Exact. perfectă. Are și sâmburi. Și crește și din sâmburi, dar nu crește numai la tropice. Crește și subtropice asta, ar putea să o crească în jurul Sydney, dacă ai o locație care poți să creezi un microclimat. Vedeți cum arată în interior. Este greu de întreținut copacul? Nu. Foarte ușor de întreținut, l-ai văzut cum arată, deci crengile se pleacă jos. Problema e
porci, știi, porci sălbatici, mâncă, distruge, ce pregile jos, îți mâncă tot. În rest, nu. Am avut anul trecut un porc care tot timpul acolo. Și-a făcut tabăra sub pom, acolo dormea. N-am avut treabă cu el, am lăsat anul ăsta. Timp că nu sapi în alte direcții, Da. poți să stai acolo. Dacă toți suntem în America Centrală, îl avem aici pe Mamei Sapote. Fructul ăsta și ăsta ca Rolinia, e cu toate vitaminele, cu tot ce vrei tu. Dar ai auzit de triburile alea din Mexic care locuiesc pe vârful munților, care fug dintr-un sat în altul în loc să meargă pe jos, merg la fugă câte 20-30 de kilometri. Au energie datorită fructului. Datorită fructului. Ce fac seara? Beau o sticlă de tequila sau dimineața? Un fruct, două. Vorbesc foarte serios. O să vezi și documentare sau dacă o să ajungi odată acolo, chiar te rog să mergi. Da, da, da. Este expert în tequila și fructele. Și fructe. Am înțeles. Și interesant că fructele cresc la altitudine joasă, e vin de sus, umple plasa și pleacă. Și au un săculeț ca ăștia din Noua Guinee, Da. bagă Și- două fructe și au plecat. Vine peste 2 zile acasă, nu mânca nimic. Începe iară de la început. Deci e foarte interesantă. E un tribu izolat, sunt sate izolate de mexicani. S-ar zice că sunt descendenți direcți al lui Maya, Inca, care încă mai rămas. Da, da, da. Deci ăsta e un fruct. Înăuntru ăsta nu-i gata. Încă începe acum să se moaie, o să-l dau să ți-l duci cu tine la următoarea destinație. E portocaliu. Portocaliu în interior. Când e moale, poți să-l mănânci. Are o semință mare, neagră. Iar gustul? Gustul e ca dovleacul prăjit. Știi când iarna bagi un dovleac la cuptor? Mai pui puțin zahăr pe el sau ceva? Asta e. Passion fructurile. La fructul pasiunii. Fructul pasiunii, uite ce e aici. Ăsta maro, am și galben, dar nu-s gata. Nu le cresc comercial, am crescut înainte doar pentru noi. Ți-am arătat niște plantații Da, mari. da, da. Ziua aia altă, da. Uite, tot e juicy. Printre preferatele mele și acesta. Asta e bun, digestiv, ai probleme cu digestia, e extraordinar. Ești constipat. Passion fruit. Eu știu cât mai are gust acum după câte fructe am încercat. Da, îmi place foarte mult. Priviți, în interior cam așa arată. Avocado. Vezi, când se coace în pom, așa îl iei. Nu ulei tare ca betonul, ca piatra, pentru că conținutul de ulei, el, când începe să schimbe texturul ca să fie moale și așa, atunci are conținutul de ulei în el, normal. Am văzut multe locații, nu numai aici, și în Europa. Am încercat. Alții le culege prea repede pentru cauza că prețul e foarte mare. Păi eu peste tot pe unde le-am văzut tari. Da, și în loc să fie ulei înăuntru, îs apoase. Îs foarte apoase. El trebuie să arate normal ca un unt. Da. Vezi? Normal, e bine să mănânci o avocado așa, pe zi. E bună pentru inimă. E numărul 1 la inimă. Cum ți-am mai zis, dacă ai broken heart, Da. Dacă ai o astfel de fermă, nu mai ai nevoie de medicamente. noi nu folosim, că Bine, avem farmacia naturii. nu cred că trebuie să vă explic gustul, majoritatea îl știți. Da, dar conținutul, vezi, uleios, simți ce uleios e? Nu e apos. În momentul când diferit. e prea apos, nu e bun. Deci, care e secretul? Avocado trebuie să fie uleios, pentru că uleiul ăla îți face beneficiile și tot ce e, nu ce e în el. Andreea? Doamna Andreea, te rog un avocado, made în România. Să nu zică că românii nu crește avocado. Super, super sau numai bun? Super bun. Priviți-l pe acesta, gigant, Deci am tras o tăietură. 25 de kilograme. Normal nu se taie așa, de l-am tăiat ca să vezi cum arată înăuntru. Asta ce am făcut acum, am făcut mișto de el. Vezi? Da. Aici are arilurile. Este zea mare. Juicy. Uite. Da. Ăsta normal se prăjește. Poți să-l mănânci să-l așa. prăjești? Da, poți să-l bagi în ulei cald în Malaysia, înțelegi? Și îl face prăjit. Când e verde, poți să faci din el tocană și așa arată. Uite ce ai Trebuie aici. să-l tai, da. Uite aici e cuțitul. Uite. Up. Deci ne-am băgat în el acum. Am bătut joc de el. Oricum îl arunc, e prea mare, nu? E prea mare. Da.
Cam Deci așa ar nu trebui mă să interesează. arate în mod Așa normal. e el, dar asta e diferit, asta e Ia soi. altă varietate. Jackfruit-ul, fructul viitorului. Cam cât ar costa unul de dimensiunea asta? Nu știu Hai dacă să am nu discutat. exagerez, ca să spun cel mai jos preț. $10. Deci ăsta vă 25, $250. 250 de dolari. Da, fructul ăsta. După care ei ce fac? Iar noi îl aruncăm. Da, n-are. Am prea mulți, câți am aruncat până acum. Ei îl taie bucăți și împachetează câte Da, da, puțin. am văzut Și câte- puținul ăla, deci la mine îl cumpără cu $10 kilogramul, el vinde cu 25. Știi că vinde la Câștigă bucată. mai mult de dublu. Da, dar și pierde pielea, pierde ce e în mijloc, știi? Ah, ok, pentru că... Dar tot își face dublu banii, își dublează banii. Numai dacă trebuie să muncești. Corect. Păi, fără muncă, banii nu cad din cer. Păi, câteodată știi cum se zice alții, numai fraierii muncesc. Asta e, da. Noi n-am învățat. Cei care spun asta stau în spatele tastaturii, comentează și plâng că nu e bine. Una nu e bine, alta. Păi dacă stai Dar acolo nu- cu capul în televizor, te cocoșezi. Nu fac nimic. Da, pe ce aia nu-i viața. Să trăiești pe în viață ca gâsca în apă. Fără să faci, să simți satisfacții, să simți orice, nu, Păi greutăți. Aia e viața. Ai sta numai acolo, știi cum se zice aici, nu dă nimic la copii, cum ți-am zis. Îl lasă pe el să-și facă. Nu știu dacă am zis pe blog lucrurile acestea. Da, foarte interesant. Aici nu dă de la copii. O crescut, are vârsta de, vrei să stai aici la mine, plătești chirie. Ca să te fac să gândești, ca să-ți cumperi tu locul tău. Nu-i dai bani, nu să cumpără mașini. După ce a terminat școala sau... Dacă merge mai departe la universitate, în timp ce e la universitate și lucrează. Am înțeles. Da, nu să vezi. E la școală, copiii de la 13 ani, o să vezi la magazin, muncesc. Zice, vai de ei săraci, că dacă vede cineva din altă țară. Așa îi învață. Și adună banii și pun banii. Când ei deja au 17-18 ani, au carnetul, își cumpără mașină. Din banii lor. Din banii lor. Rar le cumpără părinții. Îi lasă ca să vadă cum e viața, să-și construiască ei viitorul. Și după aia mai târziu, dacă ei și are nevoie, îl ajuți și tu cu vreo 100-200 acolo. În felul acesta îi învață să devină independenți. Exact, aici am vrut să spun. Mulți înțelegi cum sunt și în alte părți ale lumii, am copii, cine sunt eu, sunt mare patron, hai să-i dau bani, cumpărăți ce mașină vrei și peste o săptămână e mort. S-a lovit să băga cu ea în gard, pentru că ăla nu știe să aprecieze. Exact. Îi dai la un amărât din ăsta care a muncit și știe să aprecieze banul și ăștia, ăla are grijă. Corect. Știi ce vreau să zic? Da. Și ăla care s-a născut cu copil de bani, gata, cum să zice, ăla nu o să facă nimic niciodată. Absolut niciodată. Ce o să facă decât să macine banii. Și eu primit Știu la că familie. pentru majoritatea pare ciudat să-ți trimiți copilul la muncă de la vârstă Nu, de... așa, aici, de la așa o vârstă îi face. fragedă. Toți Am muncesc. mai văzut lucrul acesta și în Japonia, îl povesteau oamenii. Se mai întâmplă și acolo. Da, eu dacă la băiatul meu zic ce vrei să-ți dau ceva, ok, asta, dar zice ce vrei să-mi dai, dar ce sunt jumătate de om? Ce, nu pot să-mi fac? Da, pentru că a fost educat altfel. Da, dar bineînțeles, dacă are nevoie. Nu? O educație sănătoasă. Când din o să punctul vină meu de vedere. momentul să aibă nevoie de alte lucruri mari în viață, da. Da. Când atunci își face el. Să învețe, să-și ia salariu mai bun, să meargă înainte, să facă ce vrea în viață, el. Corect. Așa dacă îi dai tu, ce face? Nu? Bate vântul în partea asta, se duce în asta, ca trăistea, știi? Să te vezi să stai în picioare, să fii drept. Nu știu ce mai am pe aici, dar hai să vedem, să încheiem cu favoritul meu și ce crezi că eu cel mai mult în Australia? Da, este un alt fruct extraordinar, Da. un gust demențial. Și foarte bun pentru doamne și domnișoare. Am înțeles, nu știam Mai acesta. ales dacă îți petreci viața prea mult prin baruri și nu doar nopțile, știi? Ai nevoie de puțin colagen la dureri, dansezi prea mult. Știi cum se zice? Da. Asta e numărul 1 în colagen, dintre fructe. Varietatea asta ce ți arăt, asta e varietate care am creat-o eu aici. Nu mai aici o să găsești, nu o găsești la nimeni. Deci prin încrucișare și prin accident. Întâmplare. Din întâmplare. Și când l-am testat, am zis, bă, ăsta e. Cam așa arată în interior. Zemos, dulce, Andreea, te rog, un cu rambutan. textură gelatinoasă. Puteți să-i spuneți și orangutan. Da, Sau e mai simplu. încă ceva, și din Asia când mergeți, dacă încercați unul la piață, dacă sâmburile nu se desprinde de carnea lui din el, să nu-l cumpărați pentru că nu-i bun. Am înțeles. Deci mesteci la el până amețești și el e ca o bucată de cauciuc. Vezi, asta rămâne sâmbărele, așa trebuie să rămână. Și rămâne aproape uscat sâmburile. Da.
Sâmburile poți să-l plantezi, îți crește pom, dar nu-ți produce, pentru că trebuie să fie Îl luăm în România și îl plantăm. pe balcon. După aia îl bagi iarna înăuntru. Am văzut, sunt persoane care au pus avocado. Au pus? Da, avocado. Echipa României de rafting a fost aici acum câțiva ani. La mine pe stradă s-au ținut campionatele mondiale aici, în junglă, pe Tally River. Ok. Și băieții de acolo, Mihai și restul, au dus fiecare câte o bucată de dragon fruit, un segment. Și au fost la care s-au prins. Știi? Băieți foarte faini. Au venit aici săraci pe cont propriu. Că am auzit că Echipa națională vine pe cont propriu? Nu ar trebui să... au avut și, cred că, un sponsor, credit la bancă. Că România nu știu cum ajută sportivii. Și au venit pe nu știu ce loc, primii 5, cred că, în lume. Ca să nu uiți. Da. Dacă ar avea și un sponsor, avea grijă cineva, ar putea să ajungem ceva mai departe, știi? Eu nu am sponsorizat, eu am sponsorizat păcate... cu fructe când au venit la mine. Ei știe, dacă urmăresc video, Mihai, toată echipa, știe de ce-ți vorbesc. Vă salutăm. Vă salutăm pe toți. Acum facem un experiment. Ce avem acolo? Semințe sau ce? Nu, deci ăsta este fructul miracolului. Sau miracle fruit, cum îi zice ăstea. Îl vedeți? Da. E micuț, ți-am arătat pomul. Ce face acest fruct? Mulți bolnavi care face chemoterapie, după mai multe ședințe de chemoterapie sau ce, îți pierzi gustul. Toți au gust metalic în gură. Deci orice mâncare nu are niciun test. Deci, pe lângă că ești bolnav și nenorocit, nici mâncarea nu mai are gust. Ce s-a descoperit? Acest fruct, miracle fruit, îți redă testurile înapoi. Inclusiv dacă mănânci o lămâie te face să crezi că e dulce. Te rog să mesteci aceste două semințe, le mesteci, nu le înghiți. Doar le mestec. Le mesteci și le înghiți când îți spun eu. Andreea, te rog frumos și tu, amândouă, le plimbi peste tot. Acrișoare. Aici am lămâia sălbatică australiană ce crește aici, cum îi zice Merișoare. bush lemon, din care eu folosesc semințele, le plantez ca să fac rootstock, adică rădăcina pentru pomelo, ca să fac pomul rezistent, Am înțeles, ca să reziste pentru zonele astea ploioase. Unde e destinația aici unde locuim noi, poate ți-am spus, noi nu măsurăm în milimetri ploaia, ci în metri. Am văzut pe stradă, peste tot semne, 1 metru, 2 metri. Da. Și când o să mergi în oraș, o să vezi recordul 8 metri Găsim jumate. acele semne de obicei la noi în zonele de munte, dar pentru zăpadă. Aici sunt pentru apă, dacă vă vine să credeți. Da. Ne-am învățat, trăim foarte bine cu inundațiile, cu crocodilii, cu excepția că m-a prins unul de piciorul un mic, noroc că nu a fost pe la mare, în rest n-avem treabă. Suntem izolați, ploaie, avem mâncare, avem de toate, deci suntem pregătiți. Am înțeles. Cum anunță ei acum să pregătească de război, noi așa ne pregătim înainte de orice sezon ud. Congelatoarele pline, avem de toate. Mergem la pescuit, pești, tot ce vrei tu. Fructe. O viață sănătoasă. Viață, ce ne-am făcut-o noi. Că am fost nevoiți să plecăm de acasă, nu? Asta, da. Nimeni nu a plecat că eu a fost drag și așa. Eu am plecat din cauza, nu economic, din alte caze. Ți-am explicat. Da. Ți-am arătat și hârtii de la... Exact. Te rog să mesteci această lămâie și să-mi spuneți dacă e lămâie sau portocală. Ce v-am dat? E frică să mă crede că e lămâie. O lămâie dulce. Așa de mie senzația. O lămâie dulce, da. Am mai avut niște prieteni care au venit din Anglia și le-am dat și lor și la prietenul meu de aici, al român. Au zis că ce e asta, ce am de portocală? Păi zic nu. E dulce sau nu? E. Deci de aceea zice Miracle Berry. Normal poți să-l crești. Face miracole. Da. Transformă lămâia în portocală. Orice mâncare. Deci dacă ți s-a distrus gustul și așa, ți-l readă, ți-l schimbă toți bolnavii. Dacă cine știe ce vorbesc, despre ce vorbesc. Are un test metalic. După atâta chemoterapii și tot ce se întâmplă. Deci până aici a fost ce am avut, v-am arătat. Asta e sezon, mai mult n-am ce să vă arăt pentru că nu-i. Vă rog să vă serviți, să vă înfruptați. Și dragon fruitul alb. Da, a rămas unul. Da. Cred că le-am testat pe toate. Am uitat de abiu. Aici. Abiu. Și ăsta are gust de caramele. Vezi cum nici n-am și uitat de ele. Nu mai știu ce mai avem. Uite și ăla. Verde. Aruncăm pe jos, uite. Fructul cu gust de caramele. Ăsta e foarte bun când te ia cu tusă, înțelegi? Pentru tusă. Da. Când hârcă-i ca aia bătrâni, e un fruct din ăsta. Eu asta fac, știi, când mai iau. Că nu suport aerul condiționat. Am văzut că și ție nu prea îți place. Nici mie nu prea îmi place. Da. Mor, dar n-am ce să fac, asta e. Deci fructul cu gust de caramel, foarte sănătos pentru plămâni. Cam așa arată în interior. Aceasta este textura.
Andreea? Foarte bun pentru plămâni. Da. Cum ai mânca Ăsta e preferatul. caramele? E preferatul tău? Eu îi spun tus o dur. Știi ăla, siropul ăla de tusă? E foarte extraordinar. Foarte bun. Mai avem Ai și... greu să-ți alegi un fruct preferat Da. într-o asemenea masă. Adică fiecare are un Deci gust sezonele, diferit. majoritatea sezonului s-a dus și mă bucur pentru că am început, acum încep sezon, am și început deja steady cu rambutanii, ai văzut ce e aici, până plin. colect tot. Păi, spuneați mai devreme, 3 luni, băia. Cel puțin 3 luni, înțelegi, dacă o să am echipă bună. Dar pe cum se vede, nu prea vreau să muncească, știi? Nu La vor. mine lucrează mulți pensionari. Pensionarii. Da, pentru că Nu ăștia, tinerii. Mă așteptam să... tinerii în excursii, umblă teleleu, le dă bani ăștia. Vin și străini să lucreze aici? Da, sau am doar- avut fete din Scoția, din Irlanda, din Anglia, din Germania. Am avut o fată care tatăl ei se ocupă în Europa, are o fabrică de murături cu castraveți, ferme și lucrează o grămadă de români. Culeg castraveți la el și tot. acolo, da. Ana o cheamă. Hello, Ana, dacă vezi. A fost foarte încântată, i-a plăcut aici. A vrut chiar să vină și taică-s-o. Și vin să lucreze sau Da, lucrează, călători- vin cu permis de muncă, adică călătorești dacă e sub 35 de ani, le dă viză de călătorie pentru 2 ani. Ah, ok. Îți dă prima dată pe 1 an și dacă lucrezi 90 de zile la fermă în Australia, mai îți dă încă pe 1 an de zile. Care vrea să rămână, să mai stea încă 1 an de zile. Și îi plătim ca și cum plătești pe unul local. Am înțeles. Da, aici nu merge să faci șmecherii. Salariul medium acum în agricultură ca, cum să zic, care nu știi să faci nimic. Deci Da, farm hand, adică ajuți numai la fermă sau împachetezi fructe. Cred că s-a urcat iară la 27,40 sau 27,60, nu vreau să mint. Deci ăsta e minimul de dolari australieni. Dar dacă vrei să ai muncitori buni, pe care oră. vine, da, îi spun, bă, îți dau 30, știi? $30 pe oră. Da, deci la sfârșit de săptămână depinde câte ore are. Normal, fiecare ajunge la 1000-1100, depinde câte ore face. $1.100 cu Dolari aproximație australieni. Pe săptămână. Săptămână. Eu zic că cu banii aia ți-ți destui să trăiești aici, nu cum zic alții. Dacă vrei să trăiești la oraș sau figuri, zgârie nord sau vrei să stai la Double Bay în Sydney, nu-ți ajunge. Știi ce spun? Da, da. Depinde, trebuie să te întinzi după plapumă, după lungime. Exact. Și pantalonii se ție după măsură. Corect. Să nu corect, uitați corect. asta, oriunde ar fi în lume. Corect. Ce vreau să spun în încheiere, vă salut pe toți și vă sper că cei din România să plantați cât mai mult și să ajungeți cei mai tari. Și să apreciați mai mult pământul, pentru că fără În pământ... primul rând, dacă nu apreciați ce aveți sub picioare, vă duceți. Noi vă mulțumim foarte mult pentru găzduire, pentru tot, pentru acest ospăț, cum îi spun eu, minunat. Iar dacă vreți să intrați în contact cu Peter, cum mi se spune aici, regele fructelor, sau românul cu Nu am spus-o eu. eu. Eu și, nu, oamenii Alții. la piață, acolo când ne-am întâlnit cu ei. O să vă las linkul în descriere dacă vreți să-l contactați și vedeți pe pagina lui de Facebook, pentru că v-am spus, postează, Eu nu m-am un reel mic scurt, le arăt informativ. dar postează săptămânal sau din când în când și explică despre fiecare fruct sau ce se mai întâmplă, așa că intrați acolo cu încredere, pentru că este un om minunat. Vă mulțumim foarte mult. N-ai de ce, la orice oră sunteți bineveniți, și tu și Andreea. Mulțumim. V-aș pune și la lucru, dar nu vreți să munciți, că nu vă lasă ăștia că nu aveți permis. Glumesc. Exact. Călătorului stă bine cu drumul, asta e meseria voastră. Da. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ne ajutați cu un like, cu un comentariu. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!